Se zice că poți privi o veșnicie, cum arde focul fără să clipești, pentru că flacăra nu arde lemnul, ci arde tot ce nu mai ești. Arde frică, arde trecutul, arde nopțile fără răspuns, și din tăcerea cea mai grea începe o viață mai vie și doare, știu. Dar focul nu minte, el rupe lanțuri și aprinde ceva sfânt în tine. Eu sunt Fenixul din foc, mă ridic din propria mea cenușă, din tot ce m-a frânt se face lumină, se face armură. Nu mă distruge, mă transformă, ard ca să pot renaște, iar din foc renas, nu mă mai frâng. Fenix sunt și iar mă întorc.